Tesador, am idei foarte bune pentru următorul episod. Iar când mă trezesc dimineața și sunt în fața camerei, este ceva de genul fuck, le-am uitat. Nu asta era ideea. Ceea ce voiam să spun este că știu că primele mele episoade din vreo emisiune sunt jalnice, plictisitoare, groaznice. Dar având în vedere că sunt foarte multe vloguri, este aproape imposibil fără ca cineva să comenteze de ce te-ai luat după vlogul X sau de ce-l copii și vei avea totuși un dislike. De ce ai furat ideea acelui vlog, a? Păi sunt foarte multe vloguri și taci de tembe din partea mea e un mare dislike, copiatoare. La început nu toate videoclipurile ies așa cum ar trebui. De exemplu, primele mele episoade. Cum am mai spus și mai înainte, sunt brav. Chiar dacă nu mă descurc prea bine în vlogging, măcar am câteva persoane care mă urmăresc și asta mă face să continui. În următorul episod am vrea să facem adevăr și provocare. Da, adevăr și provocare. Dacă vom avea destule provocări și întrebări, ne-am gândit să facem și noi una. Asta a fost și pentru astăzi, nu uitați să vă abonați, să dați like, să împrăștiați emisiunea. Ne auzim data viitoare într-un nou episod. Bye!